Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să mai jucăm încă un food draft și aș vrea să fac un draft pe care l-am început, dar am luat numai 2 playeri. Și să deschidem pecurile dacă câștigăm acest draft și după aia mai cumpăr eu niște pecuri dacă mi-ajung banii. Așa că, enjoy! Aici l-am ales pe Mane pentru că e din English League și ai șanse mai mari să-ți pice din English League jucători și buni, nu orice jucători. Și pe Eusebio, pentru că este icon, 91 este destul de bun. Și am luat formațiul 4-3-3. Așa că o să luăm RW. Nu cred că ne pică ceva aici. Nu. Luăm cel mai mare rating. Nici aici nu ne pică. Noroc cu iconul. Așa că, aici ne pică Pogba de 98. Foarte bine. Acest card este foarte bun. Și De Bruyne de 99. Avem două carduri excepționale la mijloc. Și Robertson, un fundaș foarte bun. Și să vedem acum dacă din rezervă să ne pici ceva mai bun. Aici sunt carduri destul de slabe. Ce ne pică Arnold. O să-l luăm. Și să ne uităm pe portare. Avem un English League. Doar că greu, ne trebuie portar mai bun. Și luăm rating mare. Rating mare. Andanovic. Luăm pe Tierney. N-avem unde să-l punem, dar putem juca CB. Ne crește. Chemistry-ul. Aici luăm din nou Chemistry-ul cel mai mare. Băi, frate, dar nu se poate așa ceva, nu-mi dă nimic. Bun, Bruno Fernandes. Și intră perfect aici cu Pogba. Și cu Eusebio. Așa. Îl putem lua pe Messi. Și îl putem juca aici, că e aceeași treabă. Așa. Henderson. Card bun, numai că n-avem unde să-l băgăm. Am putea... Da, merge, putem forța așa. Bun. Ne pică și portar, dar este aici și Ruben, dar îl am pe Mane. Așa că o să-l luăm pe Lehmann și punem în poartă. Și să vedem aici dacă ne mai pică ceva. Trebuie să ne pice două carduri peste 89. Bun, avem un 89. ...90. Să văd dacă pot face ceva. Dacă nu, asta este. Nu cred că o să scoatem un rating așa mare, dar orice ar fi, jucăm draftul. Greu. N-am pe cine băga pe partea asta ca să facă chemistry. Aș avea... Am putea juca așa, dar forțăm prea mult pe Eusebio. Mai bine lăsăm pe Messi, pentru că Messi este o bombă în fotbal. Așa că o să jucăm aici. Bun, încă înregistrează. O să jucăm la ligă. Suntem pe locul 1 în clasament. Și să vedem. De repede a doua de minutul 70 o să dăm pe atac.
E concentrat mai mult pe atac. Eusebio ratează, Robertson o simulat, mi scoate pe Mané. Gol. Gol Eusebio. Foarte bine. Trebuie să schimbăm pe Robertson, dar nu l-aș schimba că mai are stamina. Așa că nu-l schimbăm. Gradel ne dă gol, ceea ce nu este bine. Mergem pe atac, forțăm să-l luăm, să dăm gol. Dribbling are mai bun Messi, oricum la care lăsăm. Și am ghicit și am dat gol. Să vedem dacă nu se mai întâmplă nimic. Bun, am câștigat. Și primim 30.000 de bănuți. 4 tokens. Să vedem ce ne poate pica. Din pecurile astea nu ne pot pica nimic, dar le deschidem ca să le putem da cu Excel jucătorilor și să putem să mai scoatem bani. Aici îți pică numai golduri. Vindem, facem încă 22.000 și am putea cumpăra niște pecuri cu tot, dar nu știu care sunt șansele să pice ceva. Oh, din prima tot. Păcat că este gold. Francez, Paris Saint-Germain, este Mbappé. Nu l-am pe Mbappé de 89, dar am un card mai bun al lui de 91 sau 90, nu sunt sigur. Așa. Și să mai luăm niște pecuri de astea. Ne putem aduce pecuri. Dacă nu ne pică nimic, asta este în videoclipul următor. O să încerc să strâng mai mulți bani off camera. Să vedem, poate am avea noroc videoclipul următor, dacă acum nu pică nimic. Iar nu pică nimic. Le dăm un mic cu Excel și am putea să mai luăm tot. Dar șansele sunt mici. Sunt doar de 3%. Nu pică nimic. Așa că dăm cu Excel. Și vreau să vă arăt că l-am pe Mbappé. De 98. Foarte tare.